Peste 186 de copii au beneficiat până acum de tabăra Tinerețe în Ortodoxie, organizată de Asociația Filantropia a Arhiepiscopiei Aradului, în colaborare cu Consiliul Județean Arad. Ieri, copiii care au plecat din tabăra de la Căsoaia, județul Arad, s-au întâlnit cu noi veniți. În mijlocul lor s-a aflat preasfințitul părinte Emilian Crișanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Aradului și președintele Consiliului Județean Arad, Justin Cionca. În cele trei zile cât durează tabăra, copiii participă la multe activități și jocuri specifice vârstei.